Transilvaniei. Am început de peste 2000 de ani să spun ceva în istorie și să rămână. Am socotit să tac întâi, să făptuiesc și apoi să-mi slobod vorba la fântână. Am zămislit lăcașe la izvor, pe lângă turme veche în pădure, aici, în Transilvania, între stejari. Vă jur că sunt întâiul pe săcure. Când oborât am gorunul din tâi și l-am vârât sub vitele din șură, vă spun prin steaua dincolo de nori, că n-aveam frica nimănui în gură. Guba din spate, câte mii de ani n-au tras de ea, de vie s-o despoaie. Dar guba mea din piele de boi și trăsnetul în stiri pe ei se-ndoaie. Am sub la faguri și-am sorbit la lapte și-am răzbit în toate. Și când seceta s-a legat de noi și ne-a intrat în oase și în avere, am îndoit genunchiul rugător și-am lăcrămat ca boul în tăcere. Iancu apoi și Horea cel sfânt cu cămașa focului în spate vestește în neam dreptatea fără moarte. Că avem un drum de tras în univers și dincolo prin sânge în afară. De nu intrăm de mici cu fiecare în jug, rămâne țara starpă și barbară. Și apoi aceste porți în Maramu. La ce-am înălțat eu are piramide? În dosul lor să molfui un bucos, un morboloc bucos în aburime. Și aceste turle ce le vezi sosind, șurdești și iehudurile roată, acest pur duh izbăvitor cuvânt, cine să-l spună dintr-o dată Transilvanie? Tron pentru Silvan, zeul pădurilor romane, te-a deșteptat la togă din sumane. Ți-a potcovit opincile din nou cu raful carelor străbune pe drumurile dreptului Traian să poți călca pe șarpe și tăciune. Iar când lăcusta năvăli sobor, de-a dreptul în crucea pâinii s-o mânânce, poftit-o am întâi să se dea jos, acolo în țărna știrbă să se spurce. Și când nu-i zbuti niciun fel să-i pun zăbala pulberii în gură, atunci ca râmbul carului ghindric o răstăgni pe loc, în bătătură. Încolo vremea m-a crescut domol cu boi pe coline, buierea în război pe lângă prunci, urzând în pânză veacul care vine. Și m-am aflat în taine îmbrăcat de sărbători, în straie de furtună, acolo în blaș, între stejari, cu trandafirul patriei în mână. Cerul vorbește, Iancu cel frumos, piezarea Transilvaniei răurată. Încați-i vorbele până vă săturați și cei flămânzi mai cereți-le odată, că-i bun cuvântul când e drept și sfânt,
mâncați-l tot pe inimile goale, mâncați-l jubilând în osanale. Ion Alexandru. Da. Dumitru Fărcaș. Fără cuvinte, emoție pură și simplă.